De cineva acasă? Dacă e cineva acasă să facă cu mâna, să strige, să faceți cu mâna la cameră. Aici avem o cameră. Uitați aici. Salutăm oamenii de pe YouTube. Bine, haideți să deschidem cu o rugăciune. Îl invităm pe Vali din Warsaw. Haideți să-l primim aici cu bucurie la o rugăciune. Da, Doamne, îți mulțumim pentru timpul ăsta binecuvântat. Lord, thank you for this time together. Îți mulțumim pentru fiecare care este aici Thank you for each person who is here. și îți mulțumim pentru inima ta, Doamne, față de noi. And thank you for your heart towards us. Avem atâtea motive să fim mulțumitori, Doamne. We have so many reasons to be thankful. Îți mulțumim că tu întotdeauna ne primești, Doamne, Thank you that you always receive them cu brațele deschise. with open arms. Nu suntem, niciunul din noi nu suntem vrednici, We are not worthy, no one, dar însă tu ne primești but you receive us. întotdeauna. Always. Nimeni nu ne primește ca tine. Nobody receives us like you. Îți mulțumim. Thank you. Te rugăm, acoperă tu timpul ăsta, Please cover this time. binecuvintează pe vorbitori, pe pastori, Bless the speakers, the pastors. unge tu timpul ăsta Anoint this time. și dă-ne concentrare, Give us concentration deschide-ne inimile către tine, Doamne, and open our hearts towards you. și vorbește fiecăruia din noi. And you speak to each of us. Convinge tu inimile noastre, Doamne, te rugăm. Please speak to our hearts. Convict us. Îți mulțumim. Thank you. În numele Fiului Tău, Iisus, ne rugăm. In the name of your Son, Jesus. Amin. Amen. Mulțumim! Haideți să ne ridicăm, să batem din palme. Ajutați-ne la cântecul ăsta, da? Help us with the music. Să bateți din palme, să cântați, să dansați. Da? Vreau să fiu îngrijorat. Nu vreau să fiu nici întristat. Mai bine îl laud pe El neîncetat. Nu vreau să fiu împovărat. Nu vreau să fiu nici apăsat. Mai bine îl laud pe El neîncetat. Da, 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 Doamne, da. Tu ești bucuria mea. Eu te laud și mă închei la tine. Eu știu că în viața asta voi avea multe cazuri. Nu vreau să mă las. Binecuvântat, ești cu mine pas cu pas. Iisus, tu mă vei salva. Dacă seara oftez, plâng și strig, sunt vesel toată lumea. Dacă seara oftez, plâng și strig, sunt vesel dimineața. I'm ready, my sorrow. I'm ready, my shame. I'm ready to announce the joy of the Lord.
for the night. This joy comes in the morning. Though the sorrow may last for the night, this joy comes in the morning. Comes the celebration. Oh, comes the finish to this time. Mai bine și toată biserica. Da, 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 Doamne, da. Tu ești bucuria mea. Eu te laud și mă închin la mine. Da, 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 Doamne, da. Tu ești bucuria mea. Aleluia! Strigați, bateți din palme, dansați! Cine mai crede că El ne-a înfiat? Cine mai crede că El ne-a răscumpărat? Cine mai crede că El ne-a dat să strige, ce Tată minunat! Eu! Să strige, Tu ești Tatăl meu. Ce minunat și bun ești Tu, Tatăl meu. Mă ții de mână la bine și la greu. Ești puternic și tare, mă ții în picioare. Aba, ce Tată minunat. Tatăl meu, mă ții de mână la bine și la greu. Ești puternic și tare, mă ții în picioare. Aba, ce Tată minunat. Eu, să auzim toată lumea. Eu, să strige, Tu ești speranța mea. Toată lumea. Eu, să strige, mereu cu mine vei fi. Ce minunat și bun ești Tu, Tatăl meu. Mă ții de mână la bine și la greu. Ești puternic și tare, mă ții în picioare. Aba, ce Tată minunat. Minunat și bun ești Tu, Tatăl meu. Mă ții de mână la bine și la greu. Ești puternic și tare, mă ții în picioare. Aba, ce Tată minunat. Bateți din palme, nu mă aud. Încă o dată, instrumental. Tu ești Abba, Tată. Abba, Abba, Abba. Tu ești Abba, Tată. Abba, Abba, Abba. Tu ești Abba, Tată. Abba, Abba, Abba. Tu ești Abba, Tată. Tu ești Abba, Tată.
veștea ce minunat și bun ești tu, Tatăl meu. Mă ține până la bine și la greu, ești puternic și tare, tu mă ții în picioare. Ce Tată minunat, ce minunat și bun ești tu, Tatăl meu. Mă ține până la bine și la greu, ești puternic și tare, tu mă ții în picioare. Ce Tată minunat. Aleluia, ce Tată minunat avem. What a great Father we have. Amin. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me. A lui Dumnezeu cântăm, nu ai mai cântat. Ce tu ești, Doamne, la mânie, în dragoste ești bogat și ești bun, că-stezi că am zeci de mii de motive ca să te dau și tuturor să spun. Cântă suflet al meu, cântă suflet al meu, pentru Dumnezeu cel binecuvântat. A lui Dumnezeu suflet al meu, pentru Dumnezeu cel binecuvântat. A lui Dumnezeu cântăm, nu ai mai cântat.
sufletele noastre își găsesc desfătare în tine. Te lăudăm, ne închinăm ție. Tu care stai la dreapta Tatălui Iisus, nume mai presus de orice nume, Rege al regilor, Domn al domnilor, deasupra tuturor, ne închinăm ție, Iisus. We worship you, Jesus. Te așteptăm pe tine, Iisus. We expect from you, Jesus. Mulțumim că ne-ai pregătit un loc în cer. Thank you for preparing the place. Mulțumim că ai împărțit cu noi Thank you for sharing with us tot ce Tatăl ți-a dat. everything that the Father has given you. Vrem să descoperim și mai mult cine suntem. Cine suntem, cine ești tu. And of who you are. Binecuvântează adunarea asta prețioasă. Bless this precious gathering. Ne rugăm dacă e cineva bolnav în mijlocul nostru, Tată. And we pray for those who may be sick in our midst. Te rugăm să te atingi chiar acum, Doamne. Please touch them right now. Te rugăm pentru Mare Emilia, Doamne, o vindecare cerem pentru ea, Doamne. We ask for healing for Maria Miller right Pentru now. tata, For my father. pentru Gabi Pinti, For Gabi Pintelia. pentru Maleahi, For Malachi. pentru fiecare, Doamne, Tu cunoști. And for each one of us, and you know us. Dragostea Ta e aici, în mijlocul nostru. And your love is here in our midst. Te iubim, Iisus. We love you, Jesus. Amen. Amen. Bună seara! Hello. Good evening. Ce mai faceți? How are you? Sunteți ok? Are you good? Noi așa că am avut un timp minunat până acum, We had a great time, right? pe mesaje, Great messages. dar, But, de obicei când spunem ceva și după aia spunem dar, ne așteptăm la ceva care nu e prea... usually when we say but after something, Dar- we're not expecting something good. Dar ce e mai bun de-abia urmează. But the best is yet to come. Ok, am fost foarte binecuvântat de mesajul lui Pastor Pete, I was very blessed by Pastor Pete's message, cum Dumnezeu a început o lucrare în noi și cum El o va și sfârși. how God started a work in us and has ended it. Și încă suntem în mâinile Lui, El lucrând la noi. And we're still in His hands. He's working in us. Și ăsta este un moment în care Dumnezeu lucrează în noi. And this is a moment where God works in us. Și haideți să ne lăsăm lucrați de cuvântul lui Dumnezeu. And let's let ourselves be worked by God's word. Și haideți să-l primim pe Pastor Pete din nou. So let's welcome Pastor Pete. Yay. Yay. I have the best translator, Am cel mai bun traducător, for sure. cu Right? siguranță. I mean, I wouldn't really know, but N-aș avea de unde să știu. maybe she's preaching her own message up here. I don't know. Poate predică propriul ei mesaj. No, no, I love this. This is very, very cool. E foarte fain. Okay, let's see. That last song, Ultimul cântec. I've been at camp in America. Am fost în tabără în and America I've seen 350 kids close their eyes and like belt that song out like with all their heart.
Și am văzut 350 de Like copii cu ochii anointed, închiși you know. cântând acest Amazing, cântec. amazing song. Praise Foarte God. uns, foarte fain cântecul. Tomorrow, me and my team, Mâine, eu și cu echipa mea, tomorrow night, we are in charge of the Sunday school. mâine seară, noi vom fi la copii, la școala So duminicală. I'm just saying this to warn you. Deci vă zic doar ca să vă avertizez. Maybe you want to skip a night. I don't know. Poate vreți să ratați o Keep the seară, kids home. să țineți pe copii acasă. I promise you, we will try to keep track of most of the kids. Vă promitem că încercăm să avem grijă de majoritatea copiilor. I'm a youth leader in Baltimore. My motto is 90%. Sunt un lider de adolescenți în Baltimore și motul I meu just este hope to bring 90%. 90% back home. Sper să aduc 90% I acasă. don't want to lose more than 10% of the kids. Nu vreau să pierd mai mult de 10% din It's a copii. good average. E o medie bună. So that'll be fun. I'm excited about that. Va fi distractiv. Let's see. I was so blessed with the message this morning. Am fost atât de binecuvântat de mesajul din această It's dimineață sticking to me. I think I'm going to steal it. și s-a lipit de mine, cred că o să-l That's fur. allowed. We do it all the time. Avem voie, se face tot timpul. That's why I come to these things. De asta vin la aceste lucruri. New ammunition. E muniție The nouă. the picture of going through the ark, in heaven, that Jesus brings us, the captives. He brings us through the ark. It's just a beautiful picture. Imaginea lui Isus în cer, ducându-ne prin arcul de triumf. Ark the triumph, I heard. Yeah. That's a beautiful picture. In heaven, we will walk into the street, into the city, and Jesus will show us off. E o imagine because- foarte frumoasă. În cer vom intra în oraș și Isus se va mândri cu noi. Because we were once slaves, captives, Pentru că odată am fost sclavi, captivi, and then He captivated us și după aceea ne-a captivat with His El love, cu dragostea Lui. and He's going to show us off. Și se va mândri cu noi. That's such a great message. Un mesaj And foarte Jesus fain. is on the throne, Și Isus este pe tron, on the right-hand side, pe partea dreaptă. and He is in charge. Și El este liderul. It doesn't appear always. Doesn't look like He is in charge Nu sometimes. pare câteodată că e But liderul, He's in charge. dar El se ocupă de tot. And there'll be a day, I love this sentence, there'll be a day, Și va fi o zi, I'm just going to preach this message, I think. cred că o să repet doar There'll mesajul. be a day when that reality, Va fi o zi când acea realitate, the reality that we don't see so clearly now, realitatea pe care nu o putem vedea prea clar acum, will be clearer than this reality. va fi mai clară decât această realitate. This reality will bow its knee to that reality. Această realitate se va închina în fața acelei I mean, realități. that just made the hair stand up on my arms. Mi It's s-a ridicat beautiful. It's părul pe beautiful. mâini. And then E we had an frumos. amazing message last night. Și am avut un mesaj extraordinar aseară. Just really touched my heart, really affected me. Mi-a atins inima And we repeated it with the teenagers. și l-am repetat și cu adolescenții. We acted out the scene in heaven. Și am făcut o scenetă cum este în rai. Because I once read a part of C.S. Lewis's book. Pentru că odată am citit o parte din o carte de-a lui C.S. Lewis, He describes that phenomena, that love, that Trinity love, unde descrie acea dragoste a Trinității, acel fenomen, as a dance, ca un dans, where God is orbiting around the sun, and unde the sun is orbiting around God, Dumnezeu se învârte în jurul Fiului și Fiul în jurul lui Dumnezeu and every single one of their thoughts is for each other. și fiecare gând este pentru celălalt. So we tried to act that out. Deci am făcut o mică scenetă And it was just a beautiful message. And it reminded me of a message I think I preached a year ago, maybe. a fost un mesaj foarte frumos care mi-a adus aminte de un mesaj pe care l-am predicat acum un an And I think I'm going to share it with you. și cred că o să-l împărtășesc cu voi. Just because I love the idea of this God, the God who stoops low. Doar pentru că iubesc această idee a unui Dumnezeu care se coboară. Remember when Jesus knelt in the sand and wrote something, Știți imaginea când Isus a genunchiat în nisip și a desenat ceva? That's my Jesus.
E Iisusul meu. I don't know what he wrote. Doesn't matter. He goes down. Nu știu goes ce a down. scris, nu contează, dar s-a coborât And he does it differently. și o face în mod diferit. So, Lord Jesus, we just ask you to bless these words. Doamne, te rog, binecuvântează aceste cuvinte We want to minister to the people here. și vrem să slujim oamenilor de aici. We want your love, Father, to minister. Vrem ca dragostea ta să slujească. We thank you, Father, for this amazing, wonderful, special time Și îți mulțumim pentru acest timp minunat și special. and just the privilege of being here. E un privilegiu să fim aici. In Jesus' name, amen. În numele Iisus, amin. I had this idea yesterday about a narrative. Am avut aseară o idee despre esență. Two narratives. Două. Ok. It's like a message, right? Două mesaje. Două A mesaje. theme or message. O temă What is the narrative of man? care e esența omului. I don't need my Bible for that. I can just close my Bible. N-am nevoie de Biblie, pot să o închid, I know it so well. pentru că o știu atât de It's bine. in my own heart. E chiar în inima mea. I remember this so clearly. I once had a thought in my mind, Îmi amintesc foarte clar, odată am avut un gând în minte and it shocked me. și m-a șocat. Not really. I pretended to be shocked. Nu chiar, m-am prefăcut că sunt șocat. The thought was so close to the truth. Și adevărul era atât de aproape de, gândul era atât de aproape de I adevăr. said, I wish that I could be worthy of His love. Și gândul era, îmi doresc să fiu vrednic de dragostea sa. It almost sounds good, Aproape sună adevărat, but I knew it wasn't. dar știu că nu era de fapt. It was my flesh. Era carnea mea. My flesh does not like to play this game. Cărnii mele nu-i place să se joace acest My joc. flesh wants to earn love. Carnea mea vrea să merite dragoste. My flesh wants to be able to say, God loves me because I deserve it. Carnea mea vrea să spună că Dumnezeu mă iubește pentru că merit. My flesh wants to say, I can do this. Carnea mea vrea să spună, eu pot să fac asta. I can be good. Pot să fiu bun, I can love. pot să iubesc, I can be a body member. pot să fiu o parte din trup. The flesh wants glory. Carnea vrea Glory. glorie. Same words. It's going to be easy for you. No, I know. My flesh wants glory. It wants to earn God's favor. Deci carnea mea vrea glorie, vrea să merite favorile lui Dumnezeu. If I leave my flesh alone, Dacă îmi las carnea în pace, then my flesh wants to earn its way to heaven. atunci carnea mea vrea să își câștige locul în And rai. when it gets there, Și când ajunge acolo, it wants to say, vrea să spună, I deserve to be here. merit să fiu aici. It's like I was made for glory. E ca și cum am fost făcut pentru But glorie, I don't know how to get it. dar nu știu cum să obțin. Okay, that's in Proverbs. Acest lucru e în Proverbe. Proverbs 25. Proverbe 25. Proverbs 25, verse 28. Proverbe 25, 27, versetul 27. 27. It says that it is not good to eat much honey. Nu este bine să mănânci multă miere, So for men to search their own glory, which is not glory. tot așa nu este o cinste să alergi după slava ta însuți, care nu este de There fapt is a slavă. glory. Este o slavă, It's out there. e acolo, It's in there. e înăuntru And it is a type of glory. și e un fel de But glorie, it is not glory. dar nu este It glorie. is something different. Este de fapt diferit. Right now the Olympics are going on. Acum sunt Jocurile Olimpice And I like watching the Olympics. și îmi place să mă uit. But what is it about? Dar despre ce e de fapt? It's about people trying to find glory. Totul este despre oameni care încearcă să găsească slavă In business, în afaceri. the motivating factor Factorul care ne is motivează to find some way to get glory. este să găsim un mod de a primi glorie. I want to be significant. Vreau să fiu semnificativ. I want people to love and respect me. Vreau ca oamenii să mă respecte și să mă iubească. Years ago, I sat in
biblical psychology class. Acum câțiva ani stăteam într-un curs de psihologie biblică And Pastor Schaller said that, men want significance. și pastor Schaller a spus că omul vrea să fie semnificativ. Oh, no. Și am zis, oh, nu. How did he know that about me? De cum a știut asta despre mine? I spent most of my life trying to run a business, and I was like, my gosh, I think the only motivation was this. Mi-am petrecut toată viața încercând să am un business și singura mea motivație era acest lucru. Some mechanism, some way to find glory. Un fel de a găsi glorie. If you drive through Manhattan, dacă conduci prin Manhattan, every building was built fiecare clădire a fost because construită men want glory. pentru că omul vrea glorie. If you drive, you see the nice cars. Dacă vezi mașinile frumoase, Glory. glorie. We are glory hunters. Suntem vânători de I glorie. need glory. Am nevoie de glorie. My flesh is dying for glory. Carnea mea moare după glorie. Notice me, recognize me, Bagă-mă în seamă, recunoaște-mă, care for me, să-ți pese de mine. view me as important. Trebuie să mă vezi ca important. If I left my flesh alone, Dacă mi-aș fi lăsat carnea în pace, it would invent a religion, ar inventa o religie and the religion would be based on morality. Și această religie s-ar baza pe moralitate. And through my morality, I could elevate myself. Și prin moralitatea mea aș putea să mă ridic all the way to paradise, până sus în rai. where whatever I get, I would deserve. Unde orice aș primi, aș merita. If you left my flesh alone, it would invent another religion, Dacă mi-ai lăsat carnea în pace, ar inventa încă o religie. where karma benefits me. Unde karma e de partea mea. I am where I am because of good karma. Sunt unde sunt pentru că am karma bună. And for sure, I would push myself above the untouchables. Și aș încerca să mă ridic peste ce e de neatins. I would differentiate myself, Aș încerca să mă diferențiez. prove to myself Să îmi dovedesc that mie I am better. că sunt mai bun. I would sit on a mountain in a monastery Aș sta pe un munte, într-o mănăstire, through discipline and emptying myself and willpower. prin disciplină și golindu-mă și prin pură voință, I would reach nirvana. și aș ajunge în nirvana. That sounds like something my flesh would do. Asta sună ca ceva ce ar face carnea mea. My flesh will work very, very hard. Și carnea mea va munci foarte, foarte mult. It'll work for decades. Va munci It'll pentru work for decenii, centuries, for thousands of years, pentru mii de ani, to create a system, să creeze un a sistem, culture, o cultură, where my flesh could thrive, unde carnea mea ar putea să my flesh could be successful, să aibă succes. and it would feel so at home, Și s-ar simți ca acasă. and I would find a way to succeed, Și aș găsi un fel de a avea succes. and find a way to get glory. Și aș găsi un mod de a primi slavă. In the church, În biserică it happens. se întâmplă. We get distracted. Suntem distrași We lose focus. și ne pierdem atenția și devenim We want glory. ocupați și vrem glorie. Dar este It is the o glorie narrative. greșită. It's the narrative of a man, Asta este esența omului and it doesn't belong in the church. și nu aparține în biserică, It is in religion, ci în religie, but it is not in the church. dar nu în Jesus Christ. biserica lui Iisus Hristos. There are religions Sunt religii where you have to reach levels, unde trebuie să ajungi la anumite niveluri, 8 levels. 8 niveluri. And if you pay money and take the classes, you can reach the level. Și dacă dai bani și te duci la cursuri, ajungi la acel nivel. Pot să fac asta. That is something I understand. Asta este ceva ce înțeleg. That's right up my alley. E chiar perfect pentru mine. That's something good for me, my E flesh. ceva bun pentru mine, pentru carnea mea. Let's go to another narrative. Deci mergem la o altă esență Let's go acum. to John, the book of John. În Ioan, This is a great narrative aceasta este o esență, o poveste minunată. because it starts off explaining something. Pentru că începe prin a explica ceva. In John chapter 1, În Ioan, capitolul 1, in the beginning was the Word, la început era cuvântul. and the Word was with God, Și cuvântul era cu Dumnezeu. and the Word was God. Și cuvântul era Dumnezeu. This is Jesus. Acesta este It's Isus. talking about Jesus. Și vorbește despre Isus. Jesus is the instrument of expression for the Trinity. Isus este instrumentul de exprimare a Trinității. That is his job. Asta este treaba lui. He is the one that has the words. El este cel care are cuvintele. He is the Word. El este cuvântul. He sets the narrative El stabilește to povestea express what we so beautifully heard last night. pentru a exprima ce am auzit în mod foarte frumos aseară. Trinity love. Iubirea Trinității. He does it. El face acest And lucru. in verse 14, he came down. Și în versetul 14, el s-a The coborât. Word
was made flesh și cuvântul s-a făcut trup and dwelt among us. și a locuit printre noi. One of the translations for the word dwelt Una dintre traducerile pentru cuvântul a trăit is tabernacled. este și-a făcut cortul. I love that thought. Și îmi place acest gând. Jesus Christ Iisus Hristos has a job. are o anumită treabă. He is the instrument. El este instrumentul He has something to say. și are ceva de spus. He has the words of God. Are cuvintele lui Dumnezeu în el And he is coming down to earth. și se coboară pe And pământ he tabernacles amongst us. și își face cortul printre noi. The Holy of Holies. Sfântul Sfinților. Holy of Holies amongst us. Sfântul Sfinților printre noi With a narrative. cu o poveste. And it is beautiful. Și e frumos, But it is different. dar e diferit. It is totally different. Este complet diferit. What is the narrative? Care este What povestea? is he saying? Ce are el de spus? What are the words and what does he mean? Care sunt cuvintele și ce vrea să spună? Well, I give you one little narrative today. Vă dau azi o mică poveste And you could talk about this forever. și puteți vorbi despre acest lucru pentru totdeauna și eu vom But face. here is the narrative. Și iar aceasta Let's go through este the book of povestea. John. Mergem prin capitolul And Ioan this is where I just had this beautiful thought during last night's message that Pastor John shared about what Jesus is saying. și am avut acest gând minunat în timpul mesajului lui Pastor John când vorbea despre ce zice Isus. The narrative is going low. Povestea este să stai jos. The narrative is humility. Povestea este o umilință, smerenie. Smereni. I'm trying to remember that word. The narrative is so different than my narrative. Această poveste e atât de diferită de povestea mea. And if we go through the chapters, Și dacă trecem prin capitole, we get the message. ne dăm seama care este mesajul. In chapter 4, În capitolul 4, Jesus says in verse 34, Isus zice în versetul 34, you get the first little hint. primim primul indiciu. He says, my meat is to do the will of him. Zice că mâncarea mea este să fac voia celui ce m-a trimis. What is my meat? Care este mâncarea mea? To do the will of me. Să fac voia mea. But now we are listening to Jesus. Dar acum îl ascultăm pe And he Isus has something different to say. și are ceva diferit And de if you spus. turn the page, Și dacă dăm he pagina, says it again o zice din nou in chapter 5, în capitolul 5, in verse 19. în versetul 19. Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing of himself. Adevărat, adevărat vă spun că Fiul nu poate face nimic de la sine. We heard it last night. Am auzit și aseară. And in verse 30, În versetul he says it 30 again. o zice din nou, I can of my own self do nothing. eu nu pot face nimic de la mine He însumi. keeps repeating himself. Se tot repetă. I think he knows Cred că știe that we have a different narrative. că noi avem o We poveste don't think diferită this way. și că noi nu gândim așa. That he needs to repeat himself Așa că trebuie să se repete over and over again. din nou și din nou. He's got to get it through my thick head. Trebuie să me treacă prin capul meu încăpățânat. He needs to remind me. Trebuie să-mi amintească. He needs to show me. Trebuie să-mi arate. Learn of me. Învățați learn despre of me. mine. So he says it again Deci o zice din nou, at the end of chapter 5. la sfârșitul capitolului 5. I receive not honor from men. This is verse 41. Sorry. Ok, Five. versetul 41. Eu nu umblu după slava care vine de la oameni. I receive not honor from men. Eu nu umblu după slava care vine de la oameni. Just in the day 2000 years ago, Acum 200 de ani, 2000 de ani, there was nothing else nu era nimic but altceva this kind of wrong glory. decât acest tip greșit de glorie. The economic system of the day, Sistemul economic de pe the atunci, thinking of the day, gândirea de pe atunci, that you raise yourself up. era că tu trebuie să te ridici pe tine însuți You win by raising yourself up. și câștigi prin a te ridica pe tine And însuți. no one had ever talked like this. Și nimeni nu vorbise până atunci în No acest one had fel. ever said words like this. Nimeni nu zisese până atunci cuvinte They said, așa. remember, never did a man speak like this. Și au zis, niciodată nu a vorbit un om în acest It fel. was upside down, Era totul pe dos. countercultural, Era anticultural, totally different. complet diferit. And he keeps saying it Și o tot zice, in chapter 6, în capitolul 6, verse 38. versetul 38, I came down from heaven not to do my own will. căci m-am coborât din cer ca să fac nu voia mea. Turn the page. Dați pagina Read more. și citim mai mult. Chapter 7, Capitolul 7, verse 16. versetul 16, My doctrine is not mine. învățătura mea nu este a mea. Does he have anything? Are el ceva? Is there anything that belongs to him? Există ceva ce îi Is there aparține? any selfish motivation? Există vreo motivație egoistă? Can he flaunt anything? Can he show off anything? Poate să se dea mare cu ceva? Is there even a hint of selfishness in him? Este măcar puțin egoism în There's el? not. Nu este. And he keeps telling us Și ne tot spune acest lucru. in the next two verses later. În următoarele două versete, 18, He starts being more open about the subject. începe să fie mai deschis legat de acest subiect. He says, he that speaketh of himself seeketh his own glory. Spune că cine vorbește de la sine caută slava lui însuși. But he that speaks of his glory, that sent him, God's glory, the same is true.
Dar cine caută slava celui ce l-a trimis, al lui Dumnezeu, acela este adevărat. If you speak of your own glory, Dacă vorbești despre propria ta It is not slavă, nu este if slavă. you speak of His glory, Dacă vorbești despre it slava will be lui, His glory, va fi but it slava will be your lui, glory. dar va deveni și slava ta. The same is true for you. Acest lucru este adevărat și pentru If we voi. exalt Him, Dacă îl lăudăm pe el, if we give Him the glory, dacă îi dăm lui if slava, we do not think about ourselves, dacă nu ne gândim la noi înșine, then we get to share His glory. atunci putem să împărtășim slava lui. This is new. Acest lucru este nou. In Greece, none of the philosophers talked like this. În Grecia niciun dintre filozofi nu vorbea așa. No conquering emperor talked like this. Niciun împărat nu vorbea așa. This is something totally different. Este ceva complet diferit. Same chapter, 28, verse 28. Același capitol, versetul 28. I am not come of myself. Page 28. Eu n-am venit de la mine însumi. Turn the page. De pagină. I'm skipping some. Sar I câteva, think peste you get the câteva. point. Dar cred că ați înțeles ideea. God is trying to tell us. Dumnezeu încearcă să ne spună He's ceva. with the disciples. El este cu They don't ucenicii get it. și ei nu înțeleg. And he keeps repeating himself. Și se tot repetă. And at some point you're like saying, why does he keep repeating himself? Și la un moment dat îi spun, de ce se tot Why repetă? don't they understand? De ce nu înțeleg? But then I remember my own heart. Dar acum îmi amintesc propria mea inimă. How many times have I heard it? Și de câte ori am auzit eu acest lucru? How many messages have I heard? Câte mesaje am auzit? We've already heard 2 messages like that. Deja am auzit 2 mesaje de genul How săptămâna many more aceasta. will I need to hear Și câte multe alte va mai trebui să before I ascult get this narrative, până când înțeleg această poveste. before I understand it? Până când înțeleg. In verse 42, I'm sorry, verse chapter 8, verse 28, and we said 42. În capitolul 8, versetul He 42, says it again. o spune din nou. Neither came I of myself. Eu nu am ieșit, căci eu am ieșit ce vin de la Dumnezeu, n-am venit de la and mine. over again. Și din nou și din The nou. entire theme of the Gospel of John. Toată tematica Evangheliei lui Verse Ioan, 50. în versetul 50, I seek not my own glory. eu nu caut slava mea. There it is. Asta este The secret. secretul. He gets it. He knows it. El înțelege, He knows how to do el it. știe He cum să o facă. understands the game. Înțelege jocul. It's never going to be about him. Nu o să fie niciodată despre He el. is on earth, and it will never be about him. El este pe pământ și nu va fi niciodată despre el And acest the more lucru. he makes it about God, Și cu cât mai mult face acest lucru să fie despre Dumnezeu, the more he shines. cu atât mai mult strălucește. And we keep reading. Și continuăm să citim. We get to chapter 10, Ajungem în capitolul 10 and now he is getting more specific, și aici devine puțin mai specific and he's telling more about what it means to not seek your own life. și vorbește mai mult despre ce înseamnă să nu-ți cauți propria ta Verse viață. 17, În versetul 17. 10 verse 17. Therefore does the Father love me, because I lay down my life. Tatăl mă iubește pentru că îmi dau viața. No man takes it from me. I lay down of my own will. Nimeni nu mi-o ia cu silă, ci o dau eu de la mine. It's not just about me. Deci nu este despre mine. I give myself up. Eu renunț la mine I însumi. give my life. Îmi dau viața. This is what I am about. Despre asta este And we vorba. go to chapter 11, Și mergem în capitolul or maybe 11 let's go to chapter 12. sau de fapt capitolul This is 12 where we say in American, he lets the cat out the bag. și aici He lets the secret out. dezvăluie secretul. The time is running out. Pentru că timpul se scurge With every chapter, he is getting more thorough, more specific. și cu fiecare capitol devine din ce în ce mai specific. I don't know, maybe the intensity of his voice, is increasing. Poate intensitatea vocii lui crește, He's only got a few moments left with him. pentru că mai are puține momente rămase And cu he ei stops like circumventing the subject. și nu mai ocolește subiectul And he comes out with it și e direct. in chapter 12, verse 23. În capitolul 12, versetul This is 23 right before Gethsemane. și este chiar înainte de... And Jesus he's motivated. Și Isus este motivat. He really wants them to understand. Și el chiar vrea ca ei să înțeleagă. He has only a few more moments left. Mai are doar câteva momente And he rămase. says, listen, Și spune, in verse 23, the hour has come. în versetul 23, a sosit ceasul. It's showtime. E moment. I'm going to show you what I'm talking about. Și o să vă arăt despre ce vorbesc. I'm going to show you like you never imagined in a million years. Și o să vă arăt într-un fel în care nu v-ați imaginat nici în 1000 de ani. I'm going to tell you what it means to lay down your life. O să vă arăt ce înseamnă să vă dați viața. It's the hour. Este momentul. The Son of Man, A sosit ceasul not the Son of God. să fie proslăvit Fiul omului, nu Fiul lui Dumnezeu. It's humanity. Aceasta este It's umanitate. humanity. It's the hour of His humanity. A sosit ceasul umanității lui. The Son of Man will be glorified. Să fie proslăvit Fiul omului. 24. 24. Verily, verily, I say unto you, except a corn of wheat fall to the ground and die, it abideth alone. But if it die, it bringeth forth much fruit. Adevărat, adevărat vă spun că dacă grăuntele de grâu care a căzut pe pământ nu moare, rămâne singur. Dar dacă moare, aduce mult rod. I wonder if there was a moment in between verse 23 and 24 Mă întreb dacă a fost un moment între versetul 23 și 24 when Jesus said, the hour has come. în care Isus a zis a venit ceasul And Peter got excited. și Petru s-a bucurat. Yes, Da, finally. în sfârșit. Let's get rid of the donkey. Let's get a white horse. Let's do this right. Hai să renunțăm la măgar, să găsim un cal alb și să facem asta cum trebuie. I've been waiting for this day. Am așteptat această zi. They are like, oh yes. Probabil ei se bucură. I don't know. I don't know. Nu știu, For doar sure, mă gândesc. knowing my own heart.
gândindu-mă la inima One of mea. them probably was clueless. Măcar unul dintre ei nu știa despre ce e vorba. Evidently, in the next few chapters, they were Și clueless. e evident în următoarele capitole că de fapt n-aveau nicio idee despre ce se And he's întâmplă. talking about himself. Și vorbește despre el He însuși. says, I am a corn of wheat, Și zice că sunt îngrăunte de grâu. and I am a gardener. Și sunt îngrădinar. I became a gardener. Am devenit grădinar. I didn't think I'd ever be gardening. Nu m-am gândit că o să fiu vreodată grădinar. I got old or something. Da, am îmbătrânit. No, I fell in love with Jesus, and I'm just amazed with nature. Nu, doar că m-am îndrăgostit de Isus și sunt uimit de natură. And I have a greenhouse, Și am o sferă. and on the shelf in the greenhouse are tulip bulbs, Și pe raft în sferă am bulbul, and any bulb, am flower seră, bulbs, flower am bulbs, vase cu flori. Bulburi de flori. seeds, whatever. Bulbi. And if they stay on the shelf, Și stau acolo pe raft. they abide alone. They stay alone. Și sunt singur. Nothing happens. Și nimic nu se întâmplă. It just sits there, Doar stau acolo. and it fades away. Și în timp o să treacă. Sometimes I one in the back, I forget. Și câteodată uit de unul care e mai în spate. It's rotting and dead. Și în următorul an e putred și And mort. in the spring, I grab them, Și în primăvară îi iau and they look dead. și arată morți. There's no life, Nu e nicio viață. and I let it fall to the ground. Și îi las să cadă pe pământ. And in the ground, Și în pământ there's something inside the dead bulb, există ceva în acel bulb mort and it's alive. care este în viață. And as it's dying in the ground, Și în timp ce moare în pământ, it becomes alive. devine viu. If it died, Dacă moare, it brings forth much fruit. aduce mult rod. And the disciples are sitting there saying, "Oh no, Și ucenicii stau acolo și zic, oh nu, I didn't know it was going to be like this. nu știam că așa o să fie. What do you mean die? Cum adică moarte? This is such strange language. Este un limbaj așa ciudat, So different. atât de diferit. Verse 25. Versetul 25. He that loves his life shall lose it. Cine își iubește viața o va pierde. Oh no, Oh nu, I love my life. îmi iubesc viața. This is not good for me. Asta nu e bine pentru This does mine. not fit my agenda. Nu intră în I programul meu. don't like this. Nu-mi place. This is not right. Să pierd viața? Nu e Well, I bine. love my life. Îmi iubesc viața. He that hates his life in this world shall keep it unto life eternal. Și cine își urăște viața în lumea aceasta, o va păstra pentru viața veșnică. Pastor Schaller said, if you love your life, Pastor Schaller a spus, dacă îți iubești viața, you will lose it. o vei pierde. But if you lay down your life, Dar dacă îți dai viața, if you give up your life, dacă renunți la ea, then you will gain eternal life. atunci vei primi viața veșnică. But you will also gain this life. Dar vei primi în același timp și viața aceasta. Vei primești pe amândouă. You flourish in both. Și înflorești în ambele. You will see fruit here, and you will see fruit in eternity. Vei vedea rod aici, dar vei vedea rod și în eternitate. But there's a problem. Dar există o problemă. How do you hate your life? Cum să-ți urăști viața? I like to hold on to my life. Mie îmi place să țin de viața mea. I like gardening. I like my car. Îmi place să fiu grădinar, îmi place mașina mea, I like my vacation. îmi place în vacanță. How do you lose your life? Cum să-ți pierzi viața? Let's go to the next verse. Mergem la următorul verset. If any man serve me, Dacă îmi slujește cineva, wait a minute. Here is the answer. aici este răspunsul. Serve me. Să mă urmeze. Let him follow me. Și unde sunt eu, If you focus on Jesus, acolo va fi. Dacă vă puneți atenția asupra lui Isus, if you meditate on his words, dacă medităm asupra cuvintelor sale, if you learn from him, dacă învățăm de la el, it'll happen. se va întâmpla. He will change you. Ne va schimba. He will impress upon you a whole different type of thinking. El ne va da un nou tip de gândire. And then it says, where I am, there shall also my servant be. Și apoi zice, unde sunt eu, acolo va fi și slujitorul meu. So I am following Jesus, Deci îl urmez pe Isus and I become a servant și devin un slujitor, because he is here. pentru că El este And I'm aici sticking to him. și mă țin de El I'm learning from him. și învăț de la El And next thing you know, și, I'm a servant. și fără să-mi dau seama devin slujitor. I don't even know how it happened. Și nici nu mi-am dat seama cum s-a And I întâmplat. don't dare take credit for it. Și nu permit And you're amazed. You're amazed with what's happening. și mă mir. Sunt uimit de ce se întâmplă. Sunt șocat That Jesus is changing me. că Isus mă schimbă. Where I am, shall also my servant be. Și unde sunt eu, acolo va fi și And if slujitorul any meu. man serve me, him will my Father honor. Dacă îmi slujește cineva, Tatăl îl va cinsti. There it is. Asta este What we've always been looking for. ce am căutat mereu, What we always wanted. ce am vrut mereu, Every bone in my body was made for. pentru ce au fost făcute oasele din corpul meu. But we try so hard to find the wrong way. Ceva ce încercăm să găsim într-un mod greșit, What every teenager desires. ce își dorește orice adolescent, Every girl out there in the world wants. ce vrea orice fată acolo în lume, Honor, onoare, glory. glorie, But they don't know how to get it. dar nu știu cum să o Because it's primească, upside down. pentru că totul It's este so pe dos different. și atât de diferit. And you know, it's not easy. Și nu este ușor. Verse 27. Versetul 27 He's speaking of himself. He says, now is my soul troubled. vorbește despre el și spune, acum sufletul meu este tulburat. Of course it's troubled. Desigur că este He is tulburat. 100% human. El este 100% uman. He's 100% God, but he's 100% human. Este 100% Dumnezeu, dar 100% om. And he knows what is about to happen. Și știe ce urmează să se întâmple. Every detail, Fiecare detaliu, every whiplash, fiecare bici, every punch, fiecare lovitură, every spear, fiecare suliță, every mockery. fiecare He batjocură. knows it thoroughly.
știe în detaliu He has relived it 1,000 times. și a retrăit acest lucru de 1000 His de soul ori is troubled. și sufletul lui este tulburat And he knows it's not going to be easy. și știe că nu va fi ușor. But then he says, Și apoi what spune, should I say? și ce voi zice? What am I going to say? Ce să fac? Ce Is să there zic? really any other options? Există alte opțiuni? You know, am I going to pass this cup up? It was never going to happen. Poate nu s-ar întâmpla niciodată. Oare o să scape paharul acesta? I know that he was tempted in all points, Știu că este tentat din toate punctele de vedere, but it was never going to happen. dar nu s-ar He fi will drink the întâmplat. cup. El va bea din acest pahar. My soul is troubled, but what am I going to say? Father, save me from this hour. Acum sufletul meu este tulburat. Și ce voi zice? Tată, izbăvește-mă din ceasul acesta? Nu. În niciun caz. Nu se întâmplă Not așa. Jesus. Nu, Iisus. For this cause I came to be into this world. Dar tocmai pentru aceasta am venit până la ceasul acesta. So here's Jesus, Aici e Iisus. fully aware of what's happening. Foarte conștient de ce urmează să se întâmple și acceptă. And what happens next is amazing. Și ce se întâmplă în continuare este He minunat. says, Father, glorify my name. Spune, Tată, proslăvește numele Tău. Now he has the right. Acum are dreptul. He asks for no glory through 12 chapters. Nu cere deloc glorie în 12 capitole, No attention to himself. nici o atenție către El Until this moment. până în acest moment. Now he can ask. Acum poate cere He knows și știe, because the decision has been made. pentru că decizia a fost luată. His face is set like a flint. It's set like E determinat. and now he knows Și acum știe the Father will glorify him. că Tatăl îl va glorifica. He has glorified the Father, but now the Father will glorify him. El l-a proslăvit pe Tatăl, dar acum Tatăl va God will proslăvi be pe El. glorified through Jesus. Dumnezeu va fi proslăvit prin Isus. And something amazing happens. Și ceva uimitor se It întâmplă. doesn't happen a lot. Ce nu se întâmplă des? There's a voice from heaven, E o voce din cer. an audible voice from heaven. O voce care se aude din cer. And it sounds spontaneous. Și sună spontan. It has happened before. S-a mai întâmplat. When Jesus got baptized. Când Isus a fost botezat. He is being baptized and the voice from heaven says, this is my beloved son. Botezat și o voce din cer spune, acesta este Fiul meu prea iubit. And the moment seems appropriate and planned then. Și momentul pare rănuit And atunci. it will happen again on the Mount of Transfiguration. Și se va întâmpla din nou pe muntele schimbării la față. Appropriate times where God will speak. Momente potrivite în care Dumnezeu să vorbească. Planned. Plănuite. And I'm not suggesting God did something without planning. Și nu zic că Dumnezeu a făcut ceva care era în afara planului său, There just seems to be something spontaneous. dar pare să fie ceva spontan. And he says, then came a voice from heaven saying, I have both glorified it in the past and I will glorify it again in the future. Și din cer s-a auzit un glas care zicea, am proslăvit și îl voi mai proslăvi. I just like to use my imagination. Îmi place să-mi folosesc And imaginația I'm just trying to understand what's happening. și încerc să înțeleg ce s-a întâmplat. God is in heaven. Dumnezeu este în rai And he doesn't speak audibly very often. și El nu vorbește cu voce tare prea des, But he's watching his son. dar El își privește Fiul And he knows what's happening. și știe ce se întâmplă. He's watching the decision that he made in his heart. Și privește decizia pe care a făcut-o în inima Lui He's watching him proclaim that he's going to lay down his life. și îl vede pe Iisus proclamând că își va da viața. I just have the idea that God can't contain himself. Și am așa ideea că Dumnezeu nu a putut să se țină. He has to say something. A trebuit să zică It's ceva. so amazing. Și atât de It's uimitor, so beautiful. atât de frumos. What Jesus is about to do is so amazing and beautiful that he has to speak. Ce urmează să facă Iisus este atât de frumos și minunat încât trebuie să vorbească. He says, yes, Și spune, I da, will glorify you. te voi proslăvi. I have always glorified this way and I will always glorify it in the future. L-am mai proslăvit și îl voi mai proslăvi. When someone lays down their life, Când cineva își dă viața, I will glorify. eu îl voi proslăvi. When someone puts me first, Când cineva mă pune pe mine înainte, I can't contain my voice. I have to say something. nu pot să mă abțin, trebuie să spun ceva. It's a beautiful moment. E un moment frumos. And I think about us. Și apoi mă gândesc la noi And we don't get it. și noi nu înțelegem We don't know how to do it. și nu știm cum să We facem are, acest we are lucru. in church. Și suntem în biserică We are selfish. și suntem egoiști We preserve ourselves. și ne prezervăm, We're looking for glory. ne păstrăm We're looking for glory. și căutăm slavă. And I know all about it. Și știu cel mai bine And we fail. și eșuăm. But then sometimes Dar câteodată someone in the body cineva din trup lays down his life își dă viața and puts God first. și pune pe Dumnezeu înainte Puts the body member first. și pune pe persoana din trup înainte And makes the other person more important. și o face pe cealaltă persoană mai importantă. We have seen it. Am văzut acest lucru. You have seen it. Ați văzut acest lucru. Se întâmplă. Sometimes you even did it. Poate odată ați făcut și voi acest lucru You're like amazed that it happened. și sunteți uimiți de faptul că s-a întâmplat. How did that happen? Cum s-a întâmplat acest And lucru? when it happens, Și când se întâmplă, you can almost hear God's voice chiar parcă aud vocea lui Dumnezeu shouting strigând from heaven. din cer. There it is. Uite, Angels, there it is. uitați în cer, acolo e, uitați-vă la el. He's going against what everybody else is doing. Este împotriva ce... Este exact invers față de ce fac ceilalți. There is the woman in the nursery, Uite femeia cu copiii and she is laying down her life. care își dă viața. And God is saying, there she Și Dumnezeu zice, uitați-o, uitați-vă, is. It's amazing. e uimitor, It's beautiful. e frumos. I am being glorified by her actions. Și sunt proslăvit prin acțiunile ei. Because I am being glorified, Și pentru că eu sunt proslăvit, I will glorify her. eu o voi proslăvi pe ea. She will be recognized. Ea va fi The recunoscută. servant comes first. Slujitorul vine înainte. The least is most important. Cel de jos este cel mai important. The last wins. Ultimul câștigă. And Jesus is telling the disciples, please, Și Iisus le spune ucenicilor, vă rog, don't you get it? nu înțelegeți? How many times do I have to tell you? De câte ori trebuie să vă And in spun? the next chapter, Și în următorul at the capitol, table, la masă, he hears the disciples talking. îi aude pe ucenici vorbind They're saying, who's the greatest among us? și spune care este Who's the greatest among care e us? cel mai bun dintre noi. Jesus just goes, Și Iisus e ceva de genul, are you serious right now? pe bune? Are you kidding me? Pe bune? How many times I got to tell you? De câte ori să vă spun? It'd be funny to just Ar fi fain să facem o scenetă. Jesus, he is grieving maybe. And I think he's angry. He hurts himself. Iisus care este
probabil furios He's all done talking. și nu mai are ce să zică. He gets on his knees and wipes his feet. Și se pune pe genunchi și le spală picioarele. Peter says, no, not me, not me. Și Petru spune, nu, nu mie, nu mie. Jesus says, you will have nothing to do with me. If you don't understand this, you will have nothing to do with me. Și Iisus spune că nu aveți de a face cu mine dacă nu înțelegeți acest lucru. In chapter 13, verse 12. În capitolul 13, versetul 12, At the end of verse, la sfârșit, know ye what I have done for you? înțelegeți voi ce v-am făcut eu, Because Doare. it's, it's big-headed. pentru că suntem We încălțânați don't understand glory. și nu înțelegem glorie. This glory is different. Această glorie e diferită, It's inverted glory. e pe dos And you can only get it this way. și o poți primi doar în acest fel, To be like Jesus să fii ca Iisus and to serve each other și să slujești and to love each other și să iubești and, pe and, alții and to be very low. și să fii foarte jos. And you can only do it if you follow Jesus. Și poți face acest lucru doar dacă urmezi pe Iisus He will show you. și El îți va arăta And he will make you a servant. și El te va face slujitor And he will get the glory. și El va primi And slava. it's, you know, it's called, Și știți cum se zice? it's called by love. Se numește That viață is, în trup that is what we have. și asta avem în trup. It's all because of him. Și e totul datorită Lui. El a făcut. Praise the Lord. Hallelujah. Slavă Domnului. Man, he puts on a good show, doesn't he? Face un show bun. He is amazing. E uimitor. The condescending Christ. Lowering. Christ is always low. Iisus tot timpul se coboară. Always finding a way to be lower. Caută un mod de a fi și mai jos. Always lifting us up. Mereu ne ridică pe noi. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Aleluia, amin. You never change. You are the God you say you are. When I'm afraid, you come and still my beating heart. You stay the same. When hope is just a distant thought, you take my pain and you lead me to the cross. What love is this that you gave your life for me and made a way for me to know you? And I confess, you're always enough for me. You're all I need. I look at you. I see the scars upon your hands and hold the truth. And when I can, you always can. And standing here beneath the shadow of the cross, I'm overwhelmed that I keep finding open arms. What love is this that you gave your life for me and made a way for me to know you? And I confess, you're always enough for me. You're all I need, Jesus. In your suffering, you are reaching. You thought of me. Oh, Jesus, in your suffering, you are reaching. You thought of me. What love is this that you gave your life for me and made a way for me to know you? And I confess, you're all